Să binecuvântăm pe Domnul și astăzi și să ne ajute prin înțelepciunea care ne se dă prin Duhul Sfânt să o facem în fiecare zi. Avem motive pentru viața în care trăim și cu atât mai mult pentru viitorul care ne așteaptă, așa după cum Domnul Hristos ne-a promis. Astăzi continuăm studiul biblic, tematica ultimilor săptămâni, creștinul în lume, cu lecția a șasea, creștinul și lucrurile materiale. Creștinul ca om, din punct de vedere fizic, aparține lumii materiale. Noi suntem creați din pământ. Totodată, viața are nevoie în întreținerea ei, în continuarea existenței noastre, de bunuri materiale. Și toate acestea sunt prin voia și grija Creatorului. El ne-a creat așa și El știe de ceea ce avem nevoie. Să ne amintim de cuvintele Domnului Hristos care spunea ucenicilor, citesc din Evanghelia după Matei, capitolul 6, de la versetul 25, de aceea vă spun, nu vă îngrijorați de viața voastră, și în continuare sunt prezentate lucrurile materiale, hrană, a mânca, a bea, îmbrăcăminte, suntem acum iarna și cu atât mai mult avem nevoie, sau o casă, un acoperiș. Și Domnul zice aici, în final, în versetul 30, având în vedere lucrurile create, natura, așa că dacă astfel îmbracă Dumnezeu iarba de pe câmp, care astăzi este, dar mâine va fi aruncată în cuptor, nu vă va îmbrăca El cu mult mai mult pe voi, puțin credincioșilor? Să pornim așadar de la gândul acesta, că Dumnezeu știe necesitățile umane și suntem în grija Lui. Am auzit despre un credincios care avea familie și asta înseamnă mai multe nevoi. Într-o noapte, neavând nimic și gândindu-se că vaca sa, de unde se întreținea familia, urma să slăbească sau chiar să moară sau cel puțin să nu mai dea lapte, neavând ce să dea să mănânce, s-a hotărât să ia din fânul unui vecin mai bogat. Într-o noapte a plecat, dar s-a întâmplat că și tocmai atunci vecinul trecea pe acolo, pe moșia lui. Și l-a auzit pe credincios rostind următoarele cuvinte: să fur sau să mor de foame. Să fur sau să mor de foame. Nevoia parcă îl împingea, dar în același timp conștiința și călăuzirea Duhului nu îl lăsa. Vorbea singur. Vecinul l-a auzit, a discutat despre nevoia lui și l-a ajutat. Și n-a mai fost nevoie să fure. Problema se amplifică în raportul nostru cu lucrurile materiale pentru că diavolul îmbracă și forma, manifestarea numită de Domnul Hristos Mamona. El este stăpân peste acest pământ pentru o vreme și din punct de vedere material. Și încearcă să ne închidă orizontul nostru spiritual tocmai prin bunurile materiale de care știe că avem nevoie. De aceea, citind tot aici în Matei capitolul 6, observăm că Domnul a vorbit despre ceva ce pare rupt din context și totuși aici este chiar inima problemei. Citesc de la versetul 19, nu vă strângeți comori pe pământ, strângeți-vă comori în cer, versetul 21, pentru că unde este comoara voastră, acolo va fi și inima voastră. Ochiul este lumina trupului. De ce introduce Domnul elementul acesta cu ochiul și cu lumina? Dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău va fi plin de lumină, dar dacă ochiul tău este rău, tot trupul tău va fi plin de întuneric. Așa că dacă lumina care este în tine este întuneric, cât de mare trebuie să fie întunericul acela? Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni.
că sau va rupe pe unul și va iubi pe celălalt, sau va ține la unul și va nesocoti pe celălalt. Nu puteți sluji lui Dumnezeu și lui Mamona. Eu cred că cuvintele Domnului au de-a face cu o înțelegere clară asupra lucrurilor materiale. Dacă avem lumină și nu ne orbesc lucrurile materiale, înțelegem nevoia lor și le vom poziționa acolo unde este locul de drept, atunci totul va fi bine. Altfel, ni se întunecă mintea și nu mai vedem lucrurile cu claritate. Vă amintiți despre episodul acela scurt în care un om de la țară și un orășean mergeau împreună și cel de la țară a zis celuilalt: auzi ce frumos cântă grăierul acesta. Orășanul a zis: în vacarmul ăsta cu mașini, cu atâta vorbă, toți grăierii. Săranul însă era înțelept și după câteva minute a aruncat o monedă jos. Și celălalt i-a zis: vezi că ți-a căzut un ban. Și apoi i-a dat răspunsul: tu cum auzi sunetul unui ban? Eu aud greiere fiindcă am crescut cu ei și trăiesc în mijlocul lor. Sunt obișnuit cu sunetul acesta. Ție ți este mai familiar sunetul, zgomotul, căderea unei monede? Haideți să ne gândim în această seară cu sinceritate la noi înșine. În mintea noastră, prin urechile noastre, ce se aude mai pregnant? Ochii noștri ce văd? Au lumină sau este întuneric? Cum este gândirea noastră în raport cu lucrurile materiale? Noi toți oamenii ne dorim să avem ceva. Mi-am amintit chiar înainte de a veni la biserică despre un vis, eu așa îl știu, a unui tânăr care își dorea să fie bogat. Și în mod sincer, după mintea lui, a zis: Doamne, eu nu înțeleg cum Solomon, cu atâta înțelepciune, dar și bogăție, e drept și pe fondul problemelor familiale, a putut să îndepărteze de tine. Își zicea el: eu dacă aș avea avere, și putea fi de folos în lucrarea ta. Și a visat că într-o noapte Domnul Iisus a apărut lângă el și a zis: auzi, du-te de rog până la prima casă și adu-mi un pahar cu apă. Tânărul nostru s-a dus repede, numai că gazda l-a întâmpinat cu o ofertă foarte vastă. Apă? Avem plată, minerală, de la o sursă, de la altă, dar vină cu mine, am eu izvoare pe terenul meu. L-a dus, i-a arătat și apoi a zis: mă, am și altele mai departe, dar mai puțin că am niște oameni la lucru și trebuie să văd cum merge treaba. Și luat cu treaba, s-a făcut seară, în vis se pot întâmpla multe, au adormit rupți de oboseală, dimineața gazda și-a amintit că sezonul este întoi, lucrurile trebuie să continue, tânărul a mers împreună cu el și uite așa, stând împreună cu el, s-a îndrăgostit de fata lui, s-a căsătorit, acum mai multă treabă, avea și el gospodăria lui, nevoi personale, familiale, a avut și copii, mai multă grijă. Și la un moment dat, cataclisme, alunecări de teren, inundații, omul a fugit să scape cel puțin viața soției și a copiilor, însă la un moment dat viața sa era în pericol, s-a prins de o rădăcină, s-a terminat coșmarul. Dar înainte se trezi din vis, Domnul Iisus l-a prins de mână și i-a zis: băiete, ai venit cu paharul de apă? Și-a dat seama și a zis: Doamne, iartă-mă, mi-ai arătat că noi oamenii suntem așa de slabi și ca Petru în noaptea vânzării Domnului, merg și în temniță și la moarte și n-am mai mers câteva ore. Deci domeniul lucrurilor materiale este foarte puternic atunci când nu suntem echipați corespunzător și când nu avem o lumină clară. Haideți să privim în seara aceasta la contextul lumii materiale în care trăim și apoi în partea a doua la câteva principii pe care creștinul trebuie să le aplice în raport cu lucrurile materiale. În primul rând să ne gândim că universul creat aparține lui Dumnezeu. Prin creație și prin administrare. Dumnezeu n-a permis evreilor să fie proprietari pe veci a pământului.
nu l-a dat decât atât ca într-o arendă sau în cel mai bun caz o concesiune de 49 de ani. Spune Scriptura în Cartea Levitic, capitolul 25, versetul 23, pământurile să nu se vândă de veci, căci țara este a mea, iar voi sunteți la mine ca niște străini și venetici. Lucrul acesta este la fel de valabil și pentru alte părți ale globului. Chiar în cazul imperiilor, drept dovadă că Dumnezeu le-a extins sau le-a restrâns sau chiar le-a desființat, spunea Dumnezeu prin profetul Ieremia, pentru trei generații dau zonele acestea împăraților Babilonului. Nimic mai mult, căci li s-a comunicat la vremea respectivă, amintiți-vă de noaptea ospățului Belșațar, ci se va lua împărăția și se dă la altul, drept dovadă că Dumnezeu este proprietar absolut. El este stăpânul de drept și de fapt al pământului. În acest context, să citim cele scrise în Psalmul 8 și vom observa că Dumnezeu ne-a dat libertate, dar avem limite. Să sesizăm că suntem atât de mici în acest univers imens. Citesc de la versetul 3, când privești cerul, lucrarea mâinilor tale, luna și stelele pe care le-ai făcut, îmi zic, ce este omul că să te gândești la el și fiul omului ca să-l bagi în seamă? L-ai făcut cu puțin mai prejos decât Dumnezeu, l-ai încununat cu slavă și cu cinste, i-ai dat stăpânire peste lucrările mâinilor tale, toate le-ai pus sub picioarele lui, oile și boii la oaltă, fiarele câmpului, păsările cerului și peștii mării, tot ce străbate cărările mărilor. Știți că atunci când a fost creat omul în ziua a șasea, Dumnezeu l-a pus să stăpânească peste cele create. Dar să stăpânească sub stăpânirea lui Dumnezeu. De aceea încheie psalmistul, Doamne Dumnezeu nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul. Așadar, unde privim? În sus sau în oricare altă direcție? Sau privind la roadele pământului, ori la viețuitoarele care se mișcă? Să ne dăm seama că Dumnezeu ne le-a dat, dar El este stăpânul. O altă dovadă a faptului că suntem doar ceea ce spune Biblia sunt cele scrise în 1 Timotei, capitolul 6, versetul 7. Căci noi n-am adus nimic în lume. De fapt, ce să avem dacă n-am adus nimic? Și drept dovadă că nu ne rămâne nouă și nici nu putem să luăm cu noi nimic din ea. Le-am găsit și le lăsăm. Și Adam le-a găsit. Dumnezeu le-a făcut înainte de a-l face pe el. Ele sunt ale lui Dumnezeu. Noi oamenii putem intra în posesia de drept, limitat, a unor bunuri, prin muncă. Dumnezeu încă din grădina Edenului l-a pus pe Adam să muncească. După ce a fost scos afară, condițiile de muncă s-au înăsprit, dar Dumnezeu dă drept oamenilor de folosință, însă numai în condiții de muncă, activitate necesară omului. Citim din Cartea Proverbe, capitolul 12, versetul 27, o constatare înțeleaptă, specifică domeniului nostru. Partea a doua versetului, dar comoara de preț a unui om este munca. Atât putem să avem. Asta e comoara noastră, ceea ce ne revine prin muncă. Spune Scriptura, tot în Proverbe 16:26, Dumnezeu ne-a determinat să muncim.
Cine muncește, pentru el muncește. Căci foamea lui îl îndeamnă la lucru. Dumnezeu de-a lungul întregii istorii a recomandat oamenilor să muncească. Amintiți-vă de evreii deportați în Babilon doar pentru 70 de ani. Dumnezeu le-a spus în cartea profetului Ieremia, găsind scris capitolul 29, zidiți case, plantați pomi, înmulțiți-vă, căutați binele cetății unde v-a dus în robie. Deci, chiar dacă suntem într-un anumit loc, pentru o vreme, mai lungă sau mai scurtă, trebuie să desfășurăm activități specifice condiției noastre, existenței noastre umane. Apostolul Pavel îndemna foarte clar în Efeseni capitolul 4, vorbind celor care înainte de convertire au avut o viață lipsită de cunoașterea lui Dumnezeu, așa cum scrie în versetele anterioare. Efeseni 4 cu 28. Cine fura să nu mai fure, ci mai degrabă să lucreze cu mâinile lui la ceva bun, ca să aibă ce să dea celui lipsit. Noi ca oameni ne câștigăm bunurile prin muncă, fie în mod direct, de exemplu, cei care sunt la țară, n-au nevoie de multe cheltuieli. Cartofii sunt din grădină, celelalte legume de asemenea, fructe, dacă m-au și o vacă sau niște oi, la ei câștigul este prin muncă direct. La noi, cei de la oraș, cel mai mult ne hrănim și dobândim bunul necesar întreținerii vieții printr-o muncă indirectă, prin trebuirea muncii și procurarea prin cumpărare. La noi, laptele la magazin. Dar pentru asta trebuie bani și, cum știți, să muncim în alte domenii de activitate. Să nu uităm că există și oameni care sunt în întreținerea celorlalți, de exemplu copiii, bolnavi, oamenii care, datorită vârstei, bătrâneții, nu mai pot să muncească. Nu insist, Scriptura și chiar legislația țării noastre și altor țări prevede dreptul social de a beneficia unii din munca altora. De exemplu, problema în țara noastră este că sunt prea puțini care muncesc și prea mulți care primesc de la buget fără ca să fie contribuabili. Hai să ne gândim aici dacă ne facem datoria, dacă muncim pe măsura capacității noastre și dacă ținem cont de cei care ne sunt dați în grijă și care nu pot să muncească. Mi-am amintit de o următoare întâmplare. Un bărbat, fiindcă omului, bărbatului a fost dată mai întâi munca, care a plecat să muncească în altă țară pentru a-și întreține familia. Însă i-a fost mai la îndemână să trimită banii unui frate al său pentru ca acesta să-i dea soției. N-a apucat să trimită numai o dată pentru că apoi a murit, dar soția lui, rămasă de acum văduvă, a aflat că cumnatul ei, deci fratele celui decedat, și-a oprit lui marea parte din bani, dându-i ei și familiei prin aceasta copiilor mult mai puțin. I-a apelat la judecata unui rabin, acesta a cerut scrisoarea, i-a convocat pe toți, ambele părți, în litigiu și a spus: cel ce a muncit și a scris s-a adresat corect, dar fratele lui n-a citit bine. Scrisoarea sună astfel: fratele meu, dă soției mele cât vrei tu, restul păstrează pentru tine. Și rabinul a zis: cât ai vrut tu? Adică suma aceea mare. Dă soției mele, n-ai auzit cum a scris fratele tău? Și păstrează restul pentru tine. Și astfel a trebuit să inverseze, dându-i celei care era în drept să primească cea mai mare parte. Am amintit aceasta în ideea că omul este mai împins de firea pământească să creadă că îi revine lui partea cea mare și celorlalți ce rămâne.
Scriptura nu-i de acord cu noi întotdeauna așa. Să ne dea Domnul lumină, să citim bine. Că altfel ni se întunică, așa cum spuneam de la început, întreaga imagine. Vreau să observăm că în lumea aceasta Mamona a reușit pe fondul lucrurilor materiale să instaureze, să introducă 4 mari păcate de care trebuie să se ferească orice creștin în lumea aceasta. În primul rând, păcatul lăcomiei. Păcate ale lucrurilor materiale prin câștiguri nedrepte, ilicite, imorale. Lăcomia este tendința poftirii și îmbogățirii. Spune Scriptura în Cartea Proverbe, capitolul 1, dând un sfat celui care va fi îmboldit de cei din jur să li se asocieze cu un spirit de lăcomie. Proverbe 1 cu 19. Aceasta este soarta tuturor celor lacom de câștig. Lăcomia, aducerea pierderea celor ce se dedau la ea. Adică treptat îi duce la distrugere. Lăcomia este o sete din ce în ce mai mare de a avea, în a pofti. Tot în Proverbe scrie, capitolul 28, versetul 25, cel lacom stârnește certuri, dar cel ce se încrede Domnul este săturat de belșug. Amintiți-vă și cuvântul Apostolului Pavel din Coloseni 3:5. Lăcomia de bani este o închinare la idol. Adică omul împins de lăcomie este în stare să dea mâna cu diavolul. Numai și numai să-și împlinească poftele. Am citit despre 3 oameni care nu știu exact prin ce modalitate au pus mâna pe o comoară, cum era pe vremuri. Au dus-o doar noaptea, au încercat să nu fie zăriți, dar au flămânzit pe drum spre casă și s-au hotărât ca doi să aibă grijă de comoară în pădure și un altul să meargă în sat să aducă mâncare. Dar gândul lăcomiei, știți ce i-a provocat să gândească? Cei doi au zis, ce să împărțim între ei comoara? Când vine îi dăm în cap și ne împărțim numai în două. Dar nici cel ce s-a dus singur după mâncare n-a fost scutit de ispita și lui a spus diavolul, pune o travă în mâncare, de ce să o împarți cu ei? Le dai să mănânce, tu spui că ești sătul și ei comoară. Eu nu știu cum s-a întâmplat mai departe, dar știu că tot soiul de ispite sub gândul lăcomiei îi cercetează pe oameni. Doamne, păzește-ne de asta. Un al doilea păcat poartă titlul general furt, încriminat de porunca a opta, adică diverse forme de acumulare pe nedrept, în mod direct sau indirect. Aici aș aminti tot din Cartea Proverbe, capitolul 16, versetul 8. Mai bine puțin cu dreptate decât mari venituri cu strâmbătate. E tot un furt. Furt din acte, dintr-un înțeles prin care înșel pe cineva. Citim și versetul 11. Cântarul și cumpăna dreaptă vin de la Domnul. Toate greutățile de cântărit sunt lucrarea lui. Și toate modalitățile de înșelat, cu siguranță, sunt lucrarea diavolului. Oamenii sunt în stare de multe acțiuni. Cândva în cursul evului mediu, oamenii au încercat să răzuiască metalul prețios de pe monede și puțin aici, puțin acolo, să adune și să înșele. N-ar rost să înșirăm aici, să dăm noi idei cum se poate fura, nu cumva să le preia copiii. Însă știm
câtă corupție, câtă nedreptate sau chiar furt direct există în lumea aceasta. Toate acestea sunt acțiuni ale diavolului prin care înșeală pe oameni și ba chiar există o manie la un procent destul de îngrijorător prin care diavolul îi face pe unii oameni, e considerată o boală de către psihiatri. Nu pot să ajungă într-un loc și să nu ia ceva. Parcă li se lipește de mână. Sau vorba românului, că unii, dacă nu te înșală, nu fac târg. Dacă iese cineva ispitit, Domnul să le libereze. Și dacă a furat, să le dea înapoi. N-au tot soarta lui Acan, dar păcatul e ca a lui. Le-am poftit și le-am luat. Vă rog să vă gândiți că ispita era mare. Așa ceva n-a văzut. Nu știu câți ani avea în pustie. Ei au avut un singur rând de haine și de singură perechi de încălțăminte. N-au mâncat decât mană. Am văzut și el o haină, ceva frumos. Însă Dumnezeu a fost foarte sever atunci. Cu Anania și Safira a fost sever la rândul lor. Dar nu e la fel de sever cu toți. Dar păcatul e tot ca celorlalți. Pe unii judecă Dumnezeu pe loc, pe alții în timp și pe alții doar la judecata de apoi. Un alt păcat este folosirea greșită a bunurilor, a averii. Aici sunt noi și noi ispite. Citim din 1 Timotei, capitolul 6, mai multe versete, și vom sesiza aici că oamenii obișnuiesc să se încreadă în ei înșiși, în averea lor, își permit să trăiască în lux, în risipă, și astea sunt păcate. Spune Scriptura, 1 Timotei 6, citesc de la versetul 9, cei ce vor să îmbogățească, dimpotrivă, cad în ispit, în laț, în multe pofte nesăbuite și vătămătoare care cufundă pe oameni în prăpăți și pierzare. Deci iată ce pericol! Căci iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor și unii care au umblat după ea au rătăcit de la credință și s-au străpuns singuri cu o mulțime de chinuri. Ați observat ce expresie aici? Laț, ispită, pofte nesăbuite, prăpăt, pierzare, rădăcina la toate rele, mulțime de chinuri. Iată cât de teamă ar trebui să ne fie când umblăm cu bani, când e vorba de lucrurile materiale. Ce pericole! Spune Scriptura, tot aici, versetul 17, îndeamnă pe bogații veacului acestuia să nu se îngânfe. Nu au o mașină bună dacă are omul și dacă e cumpărată pe credit. Îi se pare că zboară pe deasupra celorlalți. Să nu-și pună nădejdea în niște bogății nestatornice, ci în Dumnezeu care ne dă toate lucrurile. Am spus de la început că El este stăpânul, slăvit să fie numele. Adaug și cuvintele Domnului Iisus din Evanghelia după Luca, capitolul 12, pentru a ne da seama că e o problemă până adunăm banii și o altă problemă ce facem cu banii. Luca 12, versetul 19, bogatul în ultima lui seară, probabil, a zis, suflete, ai multe bunătăți strânse pentru mulți ani, odihnește, mănâncă, bea, veselește-te. E un mod tocmai de a uita de suflet. Și asta se întâmplă la unii care se cufundă. Prăpădul și pierzarea se realizează și prin a uita de cele spirituale. Amintiți-vă și de un alt bogat prezentat tot aici, Luca 16, versetul 19, se îmbrăca în porfiră și în însubțire și în fiecare zi ducea o viață plină de veselie și strălucire. În fiecare zi până într-o zi. Punct și gata. Și chin etern. Ce tristețe. De aceea să fim atenți la ispita hedonismului, a trăirii în plăceri.
Să ne amintim, mai adaug doar cele scrise de Iacov, capitolul 2, Iacov, capitolul 5, de la și în capitolul 2 este scris, dar citesc numai din 5. De la versetul 1, ascultați acum voi bogaților, plângeți și tânguiți-vă. De ce? Printre altele, versetul 4, iată că plata lucrătorilor care v-au secerat câmpiile și pe care le-ați oprit-o prin înșelăciune. Strigă și strigătele secerătorilor au ajuns la urechile domnului oștirilor. Sau versetul următor, a trăit pe pământ în plăceri și desfătări. V-a săturat inimile chiar într-o zi de măcel. Deci ispitele lucrurilor materiale. Și un al patrulea păcat, lenevirea și cerșirea. Sunt oameni care nici nu muncesc, nici nu adună. Dar vor. Și ce au, consumă până la primul colț. Nici aceștia nu sunt bine înaintea lui Dumnezeu. Să ne ferim de ispita lenevirii și lângă ea se asociază cerșirea. Vorba aceea, de când m-am învățat să cerșesc, mi-e rușine să mai cumpăr. Când de fapt oamenilor ar trebui să le fie rușine să cerșească. Leneșul să crede înțelept. Știți ce a spus ispravnicul? Să muncească? Luca 16. Da? Munca este o activitate nobilă, lăsată de Dumnezeu. Nimeni nu este atât de mare, cu excepția celor mici și a bolnavilor care să nu se poată apleca să plivească un strat din grădină și semene ceapă și usturoi. Să ne ajute Domnul să ne folosim bunurile și viața așa cum se cuvine, amin? Acum, într-o a doua parte, după ce am observat că universul îi aparține lui Dumnezeu, dar ne l-a dat nouă, ca să ne întreținem. Aveam nevoie. În schimb, a invadat și satana pământul și încearcă să-i provoace pe oameni la lăcomie, la furt, la o folosire incorrectă și pe alții la lenevire și la cerșire. Iată patru principii în cele ce urmează. Cum trebuie să se raporteze creștinul potrivit Scripturii la lucrurile materiale? În primul rând, să ne rugăm și să ne angajăm în a nu ne implica major și primordial în lucrurile materiale. Împărăția lui Dumnezeu și lucrurile sfinte trebuie să rămână o prioritate a oricărui om. De aici pornim cu principiile. Este o rugăciune în Psalmul 17 și una în Proverbe 30, care trebuie rostite. Psalmul 17, versetele 14 și 15. Scapă-mă de oameni, cu mâna ta, Doamne, de oamenii lumii acesteia. Sub ce aspect? Ascultați. Care și-au partea lor în viața aceasta și căror le umpli pântecele cu bunătățile tale. Copiii lor sunt sătui și prisosul lor lasă pruncilor lor. Deci scapă-mă, Doamne, în a nu mă influența. Scrieți în versetul următor, dar eu în nevinovăția mea voi vedea fața ta. Când mă voi trezi, mă voi sătura de chipul tău. Pentru că trăim acum într-o economie de piață, cu criza poate și mai mult, preocupați. Auzim zilnic discuțiile oamenilor, frământările lor. Trebuie să ne rugăm, Doamne, scapă-ne de mentalitatea lor. Că ei se gândesc numai la ceea ce văd. Ei n-au speranță, dar noi, dacă vom fi nevinovați, ne vom bucura de întâlnirea cu Domnul și de veșnicia împreună cu El. În Proverbe 30 este iarăși o rugăciune ce trebuie rostită. Versetul 7, două lucruri își cer. Nu mi le opri înainte de moarte. Depărtează de la mine neadevărul și cuvântul mincinos. Nu-mi da nici sărăcie, nici bogăție. Dă-mi pâinea care-mi trebuie. Și îl motivează.
pentru noi. Că nu cumva am belșug să mă lepă de tine și să zic, cine este Domnul? Mă descurc și fără, am de toate. Și nu cumva în sărăcie să fur și să iau în deșert numele Dumnezeului meu. Apropo de ispita aceea a omului care a zis să fur sau să mor de foame. Oamenii nu ne vor înțelege. A zis odată un bogat către un sărac credincios. Poate nu neapărat era sărac, dar când l-a văzut că nu este așa de înfipt ca el în lucrurile materiale. Cum poți să trăiești lipsindu-te de atâtea bunuri pe care lumea asta poate să le ofere și atâtea plăceri? Și creștinul a zis, cum pot fără ele? Când mă gândesc, tu ai renunțat la mult mai multe ca mine. Eu am renunțat numai la acestea, tu ai renunțat la cele de sus, tu cum poți? Ei, diferența e că tu nu gândești. Domnul Iisus a spus clar că tot nu putem fi cu toate, nu putem sluji la doi stăpâni. Matei 6:24. Cădem în ispita de a iubi pe unul și de a-l nesocoti pe celălalt. N-avem șansa să-i tratăm în mod egal. De aceea, Domnul ne-a recomandat, căutați mai întâi în împărăția lui Dumnezeu. Asta când ne pocăim sau toată viața? Toată viața trebuie să gândim așa, că altfel, spus Domnul, pilda cu sămânța, e sămânată între spini, vin plăcerile, bogățiile și îngrijorările și degeaba am căutat că vom fi cei din tâi care rămânem cei din urmă și n-am realizat nimic. Nu uitați să ne verificăm din când în când ce prioritate avem, care-i dorința inimii noastre, mai mult, ce primează. Un al doilea principiu. Trebuie să ne încredem în binecuvântarea purtătoare de grijă a Tatălui nostru ceresc. Un principiu de căpătâi. Altfel, dacă îmbătrânim și pensia mică, sau dacă avem o familie mare, sau dacă ne îmbolnăvim, sau dacă vine o criză, însă dacă ne vom încrede în Dumnezeu care ne poartă de grijă, vom avea liniște în suflet. Vă citesc din Cartea Psalmilor și să ne amintim că aici sunt cuvinte de rugăciune, acesta trebuie să-i o spunem și Domnului. Mai întâi Psalmul 33, de la versetul 18. Iată, ochiul Domnului privește peste cei ce se tem de El, peste cei ce nădăjduiesc în bunătatea Lui, ca să le scape sufletul de la moarte și să-i țină cu viață în mijlocul foametei. Sufletul nostru nădăjduiește în Domnul, El este ajutorul și scutul nostru, dar inima noastră își găsește bucuria în El, căci avem încredere în numele Lui cel Sfânt. Psalmul 37 îmbogățește această imagine a încrederii în Dumnezeu, citim de la versetul 25. Am fost tânăr și am îmbătrânit, dar n-am văzut pe cel neprihănit părăsit, nici pe urmașii lui cerșindu-și pâine. Și El totdeauna este milos și dă cu împrumut și urmașii Lui sunt binecuvântați. Dumnezeu cunoaște nevoile noastre și îngrijește de noi, slăvit să fie în veci. Ascultați cuvintele Domnului Iisus, Luca capitolul 12, versetul 22. Iisus a zis apoi ucenicilor Săi, de aceea vă spun, nu vă îngrijorați. De ce? Doar așa ca să nu ne îmbolnăvim? Nu, Domnul a explicat. Citesc versetul 29, să nu căutați ce veți mânca sau ce veți bea, să nu vă frământați mintea. Dar asta în timp ce muncim, evident, am spus-o. Căci toate aceste lucruri neamurile lumii le caută. Tatăl vostru știe că aveți trebuință de ele. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu, primul principiu enunțat, și al doilea. Și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Să fim încredințați. Avem experiențe? Dumnezeu știe toate acestea. Mi-am amintit despre un moment, era vremea comunistă, erau, cum știți, toate la cartelă. Era ultima zi din lună. Și soția a trecut prin fața băcăniei unde eram arondați și o strigă în văzătoarea, Doamna Anca, să
veniți să vă luați ulei, zahăr sau ce mai era atunci. Și soția a zis, da, vin, dar n-avea niciun ban. Și s-a dus la o mătușă ce stătea în apropiere să ceară. În drum, nu știu ce a gândit, ce s-a rugat, ce n-a s-a rugat, a strigat-o o soră. Sora Dena, ce bine că te-am zărit că mă grăbesc, am vrut să vin până la voi. Și i-a dat banii necesari și n-am ajuns la mătușa, s-a dus la magazin. Are fiecare dintre noi experiențe. Deci să știm că Dumnezeu știe câți bani avem și ce urmează să facem mâncare. Domnul nu l-a trimis pe Ilie la văduva din Sarepta după ce s-a terminat tot. A știut că mai există o porție și a ajuns la vreme. Să ne amintim de cuvintele Apostolului Pavel, Filipeni 4:6-7, nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu, cu cereri și mulțumiri, cu încredere, ne rugăm. Dumnezeu uneori ne lasă să ne rugăm de mai multe ori și să așteptăm, dar nu o să ne ține Dumnezeu să așteptăm după pâine până când murim de foame. Doar cât socotește El că este limita măsurii noastre de credință. În al treilea principiu, în raport cu lucrurile materiale, alegerea unei profesii sau unei activități economice compatibile cu etica Bibliei și neafectarea vieții de familist. Creștinul nu poate presta orice muncă. Și nici nu-i bine să presteze o muncă ce ar afecta familia. De exemplu, s-a căsătorit și muncește ani în șir până la pensionare, plecat, vine la jumătate de an. Un asemenea servicii pentru un celibatar. Apar probleme. Deci să ne gândim și a lucrul acesta să se gândească și copiii sau părinții în înțelegere cu ei, ce meserie, ce profesie ar fi bună. De exemplu, am avut aici în biserică situații când s-au convertit unii care au fost barman sau o altă profesie care au trebuit să-și o schimbe. Nu sunt compatibile cu viața de credință, sporturile de performanță, nu recomandăm încadrarea ca și militari activi, teatru și alte domenii ale culturii care nu țin de o moralitate, de o etică specifică Bibliei. Cred că, de exemplu, nu este potrivit pentru un credincios să presteze o muncă ilicită, ilegală. Auzeam despre un om din Malaezia care, deși era musulman, purta la el tractate creștine și în piață dădea la unul și la altul. Și cineva l-a întrebat, dar tu faci propagandă pentru creștini? Și el a zis, nu, eu știu că aici vin creștinii și vând. Și eu nu știu care e afacerist și care e înșală sau care e corect. Dar care văd care respect față de Dumnezeu și pentru el când citește Dumnezeu de Domnul Hristos, e cu teamă și nu aruncă tractatul, înseamnă că acolo am șanse să am de-a face cu un om serios. Locuri văd că îl aruncă cu dispreț. Cine nu se teme de Dumnezeu, nu se teme nici să mă înșele. Și un credincios nu poate să presteze o astfel de activitate păcătoasă. Am citit din Efeseni 4:28, cine fura să nu mai fure, ci mai degrabă să lucreze la ceva bun, util. De aceea, dacă sunt situații, fiecare să se gândească, îi place lui Dumnezeu meseria lui, activitatea, felul în care își câștigă banii, pentru că am vrea să beneficiem de soțirea Domnului și la locul de muncă, da? Am vrea să spunem din toată inima, banii ne-a dat Dumnezeu prin binecuvântarea Lui. În cartea de Deuteronom scria să n-aduci în casa Domnului venitul și câștigul unui curve sau unui câine. Dumnezeu primea, dar nu orice. Undeva în Statele Unite, cred în orașul Reno, este vestit prin jocurile de noroc, prin cazinouri. Cineva a zis, eu cred că pe mine Dumnezeu m-a chemat să joc toată viața.
la jocuri de noroc și să împar banii cu Dumnezeu. Cu siguranță nu are Dumnezeu nevoie de așa ceva. Și nici noi nu avem nevoie, amin? Și în al patrulea rând, așa cum spuneam în dreptul păcatelor, e important cum agonisim banii, dar de asemenea este important cum îi cheltuim. Diavolul vrea să ne afecteze atât pe venituri cât și pe cheltuieli. Cum sau cât de corect repartizăm noi câștigurile noastre? În Proverbe, capitolul 10, versetul 16, înțeleptul scria: cel neprihănit își întrebuințează câștigul pentru viață, iar cel rău își întrebuințează venitul pentru păcat. Ce trist ar fi să câștigăm banii cu Dumnezeu și cheltuim cu mamona. Nu merge nici invers, îi câștigăm cu mamona și cheltuim cu Dumnezeu, nu. Cu Dumnezeu la venituri, cu Dumnezeu la cheltuieli. Cum ne repartizăm banii noștri? Mai mult sau mai puțin? Zice tot în Proverbe, bogatul, săracul se întâlnesc, Domnul a făcut și pe unul și pe celălalt. În primul rând, cred că pâinea cea de toate zilele este necesitatea fundamentală și nu se va întrista Dumnezeu că noi folosim câștigul pentru întreținerea vieții noastre. Spune Scriptura în cartea Proverbe, capitolul 5, versetul 19, despre o parte a noastră. Dar dacă da cuiva Dumnezeu avere și bogății și i-a îngăduit să mănânce din ele, să-și ia partea lui. Care e partea lui? Pâinea cea e toate zilele. Zice tot în Eclesiastul 10 cu 17: fericit de ține țara cărei împărat este de neam mare și a cărei voivos mănâncă la vremea potrivită, nu ca să-și se dea la beție, ci doar ca să-și întărească puterile. Este ceva binevenit. Așa că putem să ne amintim ce a zis Dumnezeu lui Adam: poți să mănânci după plăcere din orice pom din grădină. Poftă bună cu bucurie. În al doilea rând, chiar dacă sub alt aspect poate fi, în primul rând, susținerea lucrării Evangheliei. Domnul Iisus a spus, Matei capitolul 10, să ne gândim dacă Dumnezeu e proprietar și El are o afacere importantă pe pământ, păstrând un termen economic, noi cu ce contribuim la asta? Matei zice cu 40, cine vă primește pe voi, pe mine mă primește. Cine mă primește pe mine, primește pe cel ce m-a trimis pe mine. Cine primește un proroc în numele unui proroc, va primi răsplata unui proroc. Și cine primește pe un om neprihănit în numele unui om neprihănit, va primi răsplata unui om neprihănit. Și oricine va da de băut numai un pahar de apă rece unuia din acești micuți în numele unui ucenic, adevărat vă spun că nu-și va pierde răsplata. Sunt multe alte referințe în Scriptură, noi știm. Dumnezeu a văzut prin Domnul Iisus văduva și banii dați la templu. Să ne gândim la misionari, la casa Domnului. Aceasta este o prioritate. Dumnezeu nu ne va sărăci, ce îi dăm Lui, El ne va răsplăti cu siguranță. Dacă cineva nu folosește împreună cu Dumnezeu, mă întreb eu, e conștient că împărăția lui Dumnezeu este și a noastră? Domnul Iisus spunea mai mult, strângeți-vă comori în cer. Și asta înseamnă prin a avea în vedere lucrarea Evangheliei și prin ajutorarea săracilor. Citesc din Roman capitolul 15 și apoi din 2 Corinteni capitolul 8, unde apostolul Pavel reglementează felul în care ar trebui să avem în vedere distribuirea sau redistribuirea fondurilor noastre. Roman 15 versetul
26. Căci cei din Macedonia și Ahaia au avut bunătatea să facă o strângere de ajutoare pentru săracii dintre sfinții care sunt în Ierusalim. Negreșit au avut bunătatea, dar era și o datorie față de ei, pentru că dacă neamurile au avut parte de binecuvântări lor duhovnicești, este datoria lor să-i ajute și ele cu bunurile lor pământești. Deci se împletesc cele două nevoi spirituale și materiale, sărace și lucrarea Evangheliei. 2 Corinteni, capitolul 8, versetul 12. Pentru că dacă este bunăvoință, darul este primit, avându-se în vedere nu ce n-are cineva, ci ceea ce are. Aici nu este vorba ca alții să fie ușurați, iar voi strâmtorați, ci este vorba de o potrivire. În împrejurarea de acum, prisosul vostru să acopere nevoile lor, pentru ca și prisosul lor să acopere la rândul lui nevoile voastre, așa ca să fie o potrivire. Doamne, ajută-ne să le potrivim și noi bine. Eu știu biserica aceasta cu inimă largă și cu mână largă. Mai sunt unii care spun că sunt largi la inimă și strânși la mână. Asta e doar o vorbă în vânt, care n-ajută, zicea Iacov, la ce ajută unui sărac să-i spui, du-te și te încălzești, dar nu-i dai lemne sau du-te și hrănește dacă nu îl ajuți cu nimic. Sunt avantaje vremelnice, dar sunt și câștiguri eterne de aici. Deci, în primul rând, suntem datori să-i dăm lui Dumnezeu, ia lui pământ. Împărăția, lucrarea Evangheliei e în favoarea noastră. Deci suntem datori să o întreținem. Săracii sunt frații noștri și Dumnezeu ne răsplătește pe toate acestea. Spune Scriptura, Psalmul 41, că cel ce a îngrijit de sărac în ziua nenorocirii, Domnul îi zbăvește, îi ușurează durerile, beneficiază de medicamente compensate. Asta la Dumnezeu. Pentru că atunci când a putut, și-a plătit contribuțiile la bugetul săracilor și a lui Dumnezeu. Spune Scriptura, Proverbe 19:17, cine împrumută pe, cine ajută pe un sărac împrumută pe Domnul, cinstește pe ziditorul său. Dacă privim lucrurile așa, concluziile se impun de la sine. Aș mai adăuga aici plata impozitelor, spus Domnul Iisus, Matei 22:21, dați cezarului ce este al cezarului. Sau, mai e ceva, nu sunt toți bani pentru consumat. Investiții înțelepte. Uneori cheltuim tot ce avem și mâine nu-i zi de salar. Spune Scriptura în Proverbe 31 despre o femeie, apropo, surorilor, vedeți că uneori banii se consumă și cu mărunțișuri, nu numai cu cumpărături de valoare. 31:14, ea este o corabie de negoți de departe și aduce pâine, ea se scoală când încă este noapte, dă hrană casei sale, împarte lucruri peste zi slujilor ei, se gândește la un ogor și îl cumpără. Din rodul muncii ei sădește o vie. Astea sunt investiții, un ogor, o vie. Frații menoniți practicau regula aceasta și dădeau fonduri celor ce vroiau să desfășoare apoi o lucrare productivă ca să se întrețină. Deci trebuie dați bani și în lucrarea Domnului și la săraci pentru pâinea cea toate zilele, dar dacă vrem prea mult cozonac, atunci nu mai rămân bani pentru investiții. Deci rămânem cu pâine și diferența până la cozonac o păstrăm și semănăm grâu. Și la anul o să avem pâine. Doamne, dă-ne pricepere. Reamintesc aceste patru principii, rugăciunea și angajamentul de a nu lăsa ca lucrurile materiale să devină o prioritate. Prioritar este împărăția lui Dumnezeu și lucrurile sfinte. 2. Ne încredem în Domnul care ne poartă de grijă. Nici de cum n-am să te las. Evrei, capitolul 13. În al treilea rând, să muncim la ceea ce place Domnului. Diavolul are și activități care nu sunt compatibile cu viața de credință. Și în al patrulea rând, să nu uităm atunci când ne împărțim banii, să o facem sub călăuzirea Domnului, să vedem ce-i de cheltuit, ce-i de investit. Și închei cu două afirmații scurte. Câștigul material nu este un scop.
dar poate fi o mare pierdere. A spus Domnul Iisus, Matei 16,26, și ce-ar folosi un om să câștige toată lumea dacă își pierde sufletul? Deci mare afacere nu face nimeni, dar o mare pierdere poate interveni pe fondul lucrurilor materiale. Să înțelegem că rolul pământului așadar, pentru că nu cumva, cum zice poetul, pământule, cu atale laturi pe om de toate poți să-l saturi, dar n-ai avut nici când putere pe om să-l saturi de avere. Poate fi un câștig vremelnic sau o pagubă eternă. De asemenea, trebuie să înțelegem că lucrurile spirituale pot controla cu succes lucrurile materiale. Condiție în care, spun în încheiere, ne putem bucura de ceea ce avem. Asta e voia Domnului. Să te bucuri de o casă, de o mașină, de o grădină, de un pom, de o floare, să te bucuri. Dar dacă lucrurile materiale vor rămâne pe un plan secund, noi nu vom fi afectați nici atunci când le vom pierde sau când vom pleca și le vom lăsa. Aici este marea taină. Să te bucuri până le ai și să te poți bucura și când nu le mai ai. Asta e scris. Vă citesc 1 Timotei, capitolul 6. Versetul 6. Negreșit evlavia însoțită de mulțumire este un mare câștig. Căci noi n-am adus nimic, nu putem lua nimic, dacă avem dar cu ce să ne hrănim, cu ce să ne îmbrăcăm, ne va fi destul. Versetul 17. Dumnezeu ne dă toate lucrurile din belșug ca să ne bucurăm de ele. Dar, scrie aici, în finalul acestei epistole, să ne gândim că adevărata noastră comoară, de aceea a spus Domnul, strângeți-vă comor sus. Numai cine are comoară și dincolo se poate bucura când ia comoara asta. Cine are două comori, una aici, că Dumnezeu îngrijește de noi, și o comoară sus, în lucrurile sfinte, sau chiar în bunurile materiale care a reușit, prin dărnicie și îngrijirea de lucrarea Domnului, să le trimită, atunci se poate bucura și aici și când pleacă. Doamne ajută-ne! Amin!